e mister, vine frate ca un fulger. Skate-ul zboară prin nori plutim, Oli rapid nici nu-l zărim. Adversarii cad în șoc, când îl văd fac un bloc. Oli, Oli, brawler nou, pe skateboard zburător e show. Masca verde e mister, vine frate ca un fulger. Șmecher tare, stil balcanic, face scheme, e titanic. Masca-i verde, dar nu-i frică, se ferește de cu șmecherica. Oli, Oli, brawler nou, pe skateboard zburător e show. Masca verde e mister, vine frate ca un fulger. Balkan style, energie, Oli șeful pe câmpie. Skate-ul zboară, trebuie să știi, cu Oli nu te poți opri. Oli, Oli, brawler nou, pe skateboard zburător e show. Masca verde e mister, vine frate ca un fulger. Balkan style, energie, Oli șeful pe câmpie. Skate-ul zboară, trebuie să știi, cu Oli nu te poți opri. Let's go! Hai că n-am mai pus Oli Song de foarte mult timp și era și timpul. Bă, tot mă bate gândul, mă, ca să fac Fing Song, frate. Fing Song și după aia ulterior să vină Lumi Song, dar nu știu, mi-e frică de faptul că nu o să mai prindă. Că ideea e că nu cânt eu sau să fac eu melodia aceasta, știi? Și mie că te pune efort, iară face videoclip, tot ce trebuie și nu prinde. Cum și vlogul de astăzi, bă, deocamdată pare destul de ok. Dar nu știu, așteptam din prima zi să facă măcar un 25-30.000 de vizualizări, cum erau în timpurile vechi, timpurile de pe vremuri. Dar e greu, pe un canal de gaming e foarte greu să poți face asta, să bubuie. Salutare, salutare, dați un like, vă rog din suflet, să facem noi 500. De-abia aștept să vină Lumii, pe 27 de joi va veni. Oh, da, joi va veni cu bănuți Lumii, ca să o putem lua. După aia, la o săptămână distanță, o să vin cu credite. Și atunci când vine cu credite, vin și hypercharge-urile cu coinsuri. Pentru că joia aceasta o să vină cu bănuți. Cu bănuți, da, cu gemuri, de fapt. Pornește ecranul, te rog. Acum, întrebarea următoare. Băgăm puțin Brawl Stars sau direct horror? Direct horror. Și e drept că jocul ăsta e destul de scump. Bine, l-am luat la reducere din nou. Dar dacă era să-l fi luat cu cheiță, cu tot ce trebuie, era 25 de euro. Cât un propes jocul ăsta. Eu am dat 52 de lei pe el. Tot la fel cu cont, am făcut rost de el. Dar am văzut că e horror, nu prea am avut idei foarte mari de alte jocuri. Adică ăsta l-am luat ca să fie și lung, știi? Așa te joci, bagi un horror jumătate de oră, o oră, n-are niciun potențial pentru live. De-aia e mai greu pentru live-uri cu horror-urile. Mă gândesc, salut Razi, mă gândesc ca următorul. Nu mai șeli. Dacă nu mai tai din live, păi Antonia, am tăiat din live membru faraon de la Darius. Pentru Shelly. What?
mersi mult pentru mine, Faraon, frățiorul meu. Bă, dacă e real și n-ai luat pe Argentina, îți mulțumesc enorm, bro, chiar am nevoie de dovadă. Am nevoie de dovadă, bro, să-mi trimis pe Insta, să-mi spui cum ai Instagram-ul. Stai că am pierdut și stick-ul, bro, de la căști. Îți mulțumesc mult de tot, frățiorul meu. Gata, l-am găsit. Respect, hai cu horror, zice și Vali. Deci vrei ca să băgăm horror din prima, așa apăsați butonul de like rapid, vă rog din sfert, dacă se poate. Deci ce voiam să vă povestesc, bro? De horror, de chestia asta, că pe episoade e mult mai ușor să crezi content, dar pe live e mai greu ca să iei un joc. Și mă gândeam că următorul live să jucăm Resident Evil Village-ul parcă, sau nu mai știu care era, ăla ultimul. Ați vrea? Eu l-am jucat în trecut, acum ceva timp. Da, deci am decupat live-ul. L-am decupat pentru că am fost regiuri mari. După 2 ore și ceva încolo, de când am luat minusul ăla foarte mult, regiul a fost mari. Și de acum încolo cumperi orice produs și ai puncte lider în plus. Nu-i mare filozofie să îl descărcați, pentru că nu mai dădeau coduri QR la un moment dat. Și aveai și probleme cu site-ul, că nu mai puteți să mă mai conectezi pe site-ul la Special Creators. Și le-am dat mesaj și au rezolvat chestia asta, dar nu înțeleg ce cauz. Salut, bro! Car vlogul de astăzi a fost genial și mașina arată foarte șmecher în momentul de astăzi. Am găsit toate vloguri forță, am lăsat chiar și comentarii la clip și chiar mi-ai dat și inimioară, respect, bro, respect maxim rare și să mai intru să mai dai inimioară la toți acolo să citesc comentariile, dar n-am mai uitat că am dormit și eu puțin așa. Îți mulțumesc suflet, Rareș, pentru tine și vă mulțumesc tuturor acolo care ați dat un like la vlog, ușor și poate face 5.000 și mai facem un vlog poate chiar de pe 13 aprilie de la București, când mergem la eveniment, la competiție acolo. Oricum mă scrie pe 9 aprilie se termină, se încheie. Așa, ce vreau să vă spun despre live-uri. Deci dacă mai facem live-uri pe Brawl Stars și o să fie cu rage-uri, probabil că voi pune în primul rând ca live-ul să nu mai fie dat înapoi. Și în al doilea rând, live-ul după ce este salvat să fie decupat. Tocmai din cauza asta că nu mai vreau să mai las rage-urile alea atât de grave și atât de mari. Și cei care vor fi pe live înseamnă că sunteți tari, n-ați ratat momentul și bravo vouă! Cum e pe ăla de acum, de aici, v-ați văzut cum fac youtuberii? Pun content pentru membri. Așa voi face eu. Numai că nu le pun pentru membri, le decupez. Le decupez și cine l-a prins momentele în timp real, le-a prins și gata, frate. N-ai ce să mai... Că e jale. Și se întâmplă la rank în momentul de față, se întâmplă la rank. Și n-ai ce să faci. Deci începem cu horror, hai să facem noi 500 de like-uri dacă vreți să începem direct cu horror în pâine. Păi la 8 acum sunt și finalele, dar eu am maxim de puncte, am 1000. Nu știu, credeți că are rost să vă ajut? Hai să dăm un predict până se intră pe horror. Să dăm un predict să vedem cam cum sunt echipele pe acolo, dar mi se pare că nu cred că mai putem să mai votăm, ia să vedem. Event Brawl Stars. Asta e pentru cei care vor să facă puncte, dar nu sunt așa spectaculoase. Pe Sud America și Nord America nu mi se pare așa de wow. Poate știți ce facem? Că finalele încep la ora 8. Jocul horror cred că durează vreo 2 ore jumate și s-ar putea ca să... unde e, om? Deci asta aici, stați puțin ca să mă conectez. După horror să intrăm și să reacționăm. Atunci când sunt semifinalele finalele, știi? Că alea sunt cele mai bune și cele mai spectaculoase. Și e la fix. Dar să vedem ce echipe joacă până una alta. Să încerc să jos și Silent Breed, da, e pe lista mea și Silent Breed-ul acela. Ai perfectă dreptate. 42 de minute încep, ok. Da și voi acolo un like, vă rog din sufletel dacă vreți ca să mai facem horrores. Horror zombie! Te așa, Vali, cam pe ecranul ăsta. O seară castravecioasă, te pup, Vali, mulțumesc mult. Mamă, fii atent, donație la Marc. Bro, 5 euro cu tot cu taxi care spune ho! Te pup, Marc, mulțumesc mult de tot pentru susținere, bro, tot respectul meu. Îți mulțumesc din suflet, frățioro. Deci, avem în felul următor. Predict now. Stai, scuze, nu aici, Siredul, predict now. Putem să mai votăm, forță. Deci avem BK Gaming versus Olimpo Squad. Aici am văzut că se votează BK Gaming. Alguem Segura versus Laud a votat Laudu, parcă. Dar știi ce ar fi? Mai putem să... Yes, leave now, stay. If you leave your prediction, survey will be lost. Ia stai puțin. Ce s-a întâmplat ca să vedem noi cel mai bine, uitași? Ce e asta? Sud America. Sud America, bro, aici sunt. See results.
Deci a fost ăsta așa, a fost ăsta cu două linii, ăsta așa și ăsta așa. Și aici ăsta cu KB. Ce s-a pierdut? KB. Destul de bună și echipa aceasta. Ok, SKO a fost bătută de echipa aceasta. Eu nu prea le știu decât după logo-uri. Ia să vedem, Predict Now. Predict Now. Deci, Olympus scoate să bată BK Gaming-ul? Oare să fie mai bună decât BK Gaming? Are win rate 88%, nu știu, cred că merg pe win rate, să nebunesc. După aia Loud. Ăștia zică că Scalas ăsta, SK Calaras, pe Suzurita, mamă, ce nume au. Casa Brawl. După aia avem BK Gaming vs Loud, cred că mergem pe BK Gaming. Casa Brawl. Și finală bate Casa Brawl. Yay! Astea sunt predicturile. La America Casa este cea mai bună, iau, zice și David. Da, am văzut asta. Ceva din momentele de pe Mimoc. Deci Casa Brawl e talentus. Încearcă măcar o dată să faci live pe cheie, platforma de încredere, nu ca Trovo sau de live. Da, mă gândesc la asta, Razi, dar cred că din vară o să încerc lucrul ăsta și toate episoadele filmate acolo o să le postez pe YouTube. Pentru că acum o să fim și plecați la București, după aceea o să fim plecați aproape toată țara, v-am spus. Și vă mai zic încă o dată pentru cei care ați intrat acum. O să fim în felul următor, pe 25 aprilie la Mega Mall București, 27 aprilie la Ploiești, Râmnicu Vâlcea pe 2 mai, Sibiu pe 4 mai, Târgu Mureș cu Satul Mare o să fac pauză, nu o să merg, că e prea departe de mine, și oboseala mare. După aia Timișoara 15 mai, Constanța 22 mai, încă nu sunt sigur, posibil să vin la Constanța pe 22 mai și la Brăila pe 24 mai. Și finala mare va fi la 30-31 mai la Craiova. Deci cam astea vor fi orașele unde o să fim prezenți cu calificările la Brawl Stars și cu premii enorme. O să fie turnee de Brawl Stars în mall-uri. Nu, orașele acestea le-am menționat. Așa că dăm submit aici. Și astea sunt. Dar cine joacă la Casa Brawl? Putem și noi să vedem aici Sud America, nu? Uite, Casa Brawl. Mohte, P.E.K.K.A și Jubilobr. Bobr. Să nu mai zic continuarea. Aici ce avem? Caiodog, Edinio și Firecrow la Sud America. Și la BK, Doritos, Loco și Derp. Bă, s-ar putea să ne luăm țeapă aici. Și să bată Laudo, BK Gaming-ul. Și Olympus Squad, Wesley, Ice Crow și Cau... Bă, nu sunt așa wow. Cred că mai wow sunt pe Nord America, fără Caterinca, vă zic. Deci pe Nord America ce avem? Ia să vedem pentru mâine. Nord America, Tribe Gaming-ul Talent, în momentul de față, RBM cu ăsta, cu LXFFY și Zeus. Și-au schimbat compul. Vegeta, Diego, Gamer, EVX, Eleveitoare pe Zar, Eslivi și Joan Carlos. Not bad. Pioniers, Zulan, Fei și Tyre. Mamă, au schimbat ăștia echipa de la... de la Tribe Gaming. Foarte interesant. Și Codogio cam slăbuți cu Space Station. Da, scrieți moco împreunat, nu mai scrieți cu punct. Care n-ai bătut grijă de voi. Aceleași compuri la rank nu se mai poate. Da, voale, așa e. Chiar sunt curios astăzi, v-am spus. După ce jucăm horror o să intrăm la semifinale, finale, să ne uităm la ele. Oricum o să dureze ceva, sperăm să mai fie cu lag. Dar dacă ați luat deja și aveți 1000 de puncte exact cum am eu aici, nu mai are sens ca să mai votați. Nu mai are rost, bro. Pentru că atât e maxim. Nu mai puteți să faceți nimic. Mai țin minte că făceai 25.000 de like-uri pe live. Bă, crede-mă pe cuvânt, deci credeți-mă pe cuvânt. Am spus-o și o mai spun încă o dată pentru cei care sunteți noi, probabil. N-aș da niciodată timpul înapoi pentru nimic. Nici pentru școală, nici pentru nimic altceva, să nebunesc. Bine că am terminat. Bă, da, aș da timpul înapoi pentru momentele de pe YouTube când efectiv aveam comunitatea aia puternică. Bă, era spam-ul ăla pe chat, făceam like-uri, că vizionările atunci nici nu erau plătite ca să zici că, bă, s-a făcut bani la greu, gen, și așa mai departe. Păi dacă făceai acum vizionările la gen momentul ăsta, să faci vreo 200-300 de mii de vizualizări, ai de capul meu. Era nebunie totală. Că acum a crescut monetizarea și cred că și din cauza asta a scăzut impactul pe YouTube. Și dacă atunci, frate, deci aș da timpul înapoi oricând. Oricând, bă. Să fie acum momentele acelea. Când era broadcast-ul foarte popular. Atunci pe pandemia, bro, ce nebunie a făcut pandemia. Sau pe Stringcraft, Good Old Times. Mersi mult, Antonia. Stai așa că uite, fix la tine s-a oprit. Fix la tine s-a oprit.
Hai mama, dacă ai fost puțin bandit că ai tăiat din live și în 7 ore l-ai făcut de 2 ca am adormit pe live-ul trecut și m-am trezit fix când l-ai început și am sperat că recuperez tot ce am pierdut dimineața, dar tu deja ai tăiat Hai, bă, mă, din dă, el. că ai fost puțin bandit, că ai tăiat din live și din 7 ore le-ai făcut de 2, că m-a dorit pe live-ul trecut și m-am trezit fix că l-ai închis tu și am sperat că recuperezi tot ce am pierdut dimineața, că Dumnezeu tăiat din el. Uite țânțară. Dă, bă, că de dură țânțare peste tine, dă-i puțin. Se aude mai tare. Ai 300 de milioane de views pe YouTube, în total ar trebui să ai $1.000.000. Ce, bă, $1.000.000? Bro, dacă aș fi avut $1.000.000, crede-mă pe cuvânt că stăteam pe spate, ești nebun, trăiam din investiții. Dacă aveam $1.000.000, nu am niște apartamente, luam cheie din ele și nici nu mă mai chinuiam, ești nebun la cap, stăteam așa pe spate. Frumos. Angelo este în casă. Trebuie să menționăm faptul că vizionările când se făceau atunci multe, monetizarea era foarte slabă. Bă, rămâne pe cine asta? Pentru horror? Eu zic că da. Așa, perfect, să pun jatul aici. Și ăsta aici. Bun. Și asta din că merge contul ăsta de Steam. Da, cont de Steam. Muzica mai încet. Oh, ok, deci cred că muzica se aude foarte tare. Dă-o naiba că renunțăm la ea. Să devacurile fain pentru modelul de BMW. Da, oricum, ideea e că... Nu cred că am spus pe episod. Salutări la muncă, te pup, are un serviciu ușor, frățiorul meu. Și mersi încă o dată, Antonia, nu știu dacă am mulțumit. Mulțumesc mult pentru donație. Aia, Antonia. În momentul de față, ce rage-urile ce o să fie pe live, o să le tai. Acum, dacă mai scapă câteva, aia e partea a doua. Deci, legat de mașină și de evacuare, totul pe ea este complet legal. Dacă mă oprește poliția și mă mai oprit, că bineînțeles că se întâmplă la noi în România și mai ales în Severin, încă mă miră faptul că, uite, ieri voiam să fac content, ești nebun, că erau unii care stau la pândă. Erau de ăștia mai tineri. Și când m-am dus să spăl mașina, tot timpul acolo la stadion, la 1 mai, cum fac stânga, acolo stă poliția, că m-am mai oprit odată. Și vorbești prea tare, mă dor urechile. Poți să nu fie microfonul, dar prea tare, dar nu, e ok. Și erau acolo, stăteau la pândă. Când am venit că am fost cu mașina, m-am văzut așa, dar nu m-am oprit, știi? Poate erau numai pe poziție atunci ce sosiseră, că nici nu erau puși pe Waze. Dar am zis, gata, mă opresc. Că e imposibil, gen, mașina atrage atenția. E imposibil să nu slabe șanse ca să scap câteodată, să nu mă opresc. Și pe o parte și vreau să văd ce fac. Și în tur am, nu umblu cu... Se aude? Nu umblu cu aia, cum se spune, cu șopărlica. Să am, știți? Edu Bun face ca lecțiile de matematică să fie mult mai... La mașină am totul pe ea, cu făfârlica. Am absolut totul pe ea, nu lipsește nimic. Cu catalizator, n-am țeavă goală, n-am absolut nimic. Și să vedem ce pot să fac. Ce găsesc? O să te uiți la date finale de Sud America. Da, o să mă mut în București, bro, de la anul. O să ne mutăm, bro, nu mai stăm aici în orașul acesta. Să pun opțiunea în română? Păi avem și în română, Antonia, deci dacă avem o română suntem forță. Zombie! Ia să dăm language. Voice. E numai în engleză? Doamne, nu vine să cred! Avem jocuri română! Na, primul joc pe care pot să-l înțeleg și eu cu poveste, cu tot ce trebuie, subtitrare on. Na, no way, bro, dacă nici asta nu merită butonul de like. Așa, deci rămâne salva, nu? Doamne, bă, incredibil. Ce mi-e dat să văd. Deci vocea e în engleză indiferent de situații. N-avem de ales. Dar display, probabil subtitrările sunt în română. Acum ia să vedem la video. Calitate ultra. Ultra e cea mai sus. Rezoluție, da, ecran complet, sincronizare verticală. Bă, V5 n-aș vrea, a? Nelimitat. Aș pune nelimitat, mă. Sau, hai mă să punem V5, mă. Cât de rău să fie, a? Că poate setează el.
Accesibilitate, mișcarea capului, trepidarea camerei, controale, ce avem? Asta e și pentru privire, interacțiune, alergat, ține apăsat, zoom, poze instant, inventar, citește înapoi. Oricum s-ar putea să ne ajute poveste. Cred că te-ai pus pe poveste, nu? Dar fii atent că e și DLC. The Maxwell's Curse DLC. Nu știu care e faza cu DLC-ul. Reflexiile mă dă? Cine ajută reflexiile? Joasă. Lasă-mă să fie bine acolo, să fie joasă, nu punem pe ridicat. Mai avem și reflexii. Joc nou, încarcă joc. Nu pun pe greu. Experiență grea și neghidată. Niciun indiciu vizual, nici o zonă de fotografie, dinamici complex, zona de poze. Nu. N-are rost. Sau stai, mai e și... nu, deci normal. Slot. Yeeey! V5 încarcă PC-ul. Am auzit că vine eventul în aprilie cu Godzilla 2.0 pe Brawl. Nu o să știe nimic deocamdată. Nu mi-e frică de horror, mi-e frică mie de randomii de la Renki. Mi-a făcut temele și mă pot uita pe levelul Mădălin. Respect, Tudore! Deci modul greu se destina celor cu o experiență directă, dinamică și cu dificultate mai agresivă. Țin minte că nu vei avea indicatori vizuali și nici vizibili în zona de fotografiere. Zombie! Azi am plinit 14 ani, la mulți ani și multă sănătate, Cristina. Jocul se numește Madison, e un joc horror. Dar și se încarcă atât. După ce că i-am făcut și a avut 8 giga, i-am făcut download. De last. Salut, Costi, ce zici, brodere? I-am devenit un membru al canalului. Mulțumesc din suflet, Robert, bro. Mulțumesc din suflet pentru susținere. Morci, Creature of the Night. Se aude bine sau să dau mai tare? Oh my god. Mamă, ce bine e, bro, că avem subtitări română. Capul meu, Doamne. Acum, vreți ca să citim sau lăsăm pe ei să... Bă, dar mi se pare că e cam mare sensibilitatea. Hai mă să vedem totuși la video, să dăm V5 off. Și punem nelimitat. Ok. Și ce am mai zis? Cu sensibilitatea. Sensibilitate. Ok. Answer me that. Răspunde. Answer me that. Tată! Your whole family. Propria ta familie. Your whole blood. What the hell were you thinking? Bă! Your mind. What the fuck is happening? Bă, ăștia înjură în subtitrări? Să zici că noi la finale, semifinale și finale. You've ruined our family. What am I gonna do now? What am I gonna do? What am I gonna do now? Folosește. Bă, ce fac cu asta, mă? Trebuie să o dau jos. Dad, please talk to me. I don't understand what's Nu going înțeleg ce on. se întâmplă. Dad, stop. You're not making any sense. Mă, ce fac cu asta? Folosește. Care-i faza cu cutia asta, că nu înțeleg? Că nu mă ajută în niciun fel. Deci trebuie să iau aici o rangă, probabil, trebuie să caut. Și eu nu am. Ia să vedem. Eu am decât asta. Examinează, rotește, interacționează. No. This can't be happening. God. Probabil că am nevoie de... Ok, deci asta e așa.
From your cousin. Pe știutul Romeo, strada așa. Cred că trebuie să găsesc eu... Trebuie să găsesc maneta. What the heck? Pot să rotesc așa? Sper că ar locui eventul cu Brawl. Ce event cu Brawl? Bă, dar s-a închis lumina. Blocat. Frate, nu pot să fac nimic aici. Adevărul că chiar avem nevoie de asta aici. Să-l rotesc ca să fac lumina. Rotește să faci lumină în colț. Da. Că aici nu avem nimica. Păi ce mă, ceva vreo rangă? TV-ul îți face lumină? Păi ok, și înțeleg faptul ăsta că face lumină, dar... Nu pot să deschid asta de aici, să trec. Mersi mult pentru abonare. Da, așa că face lumină aici. Nu, cred că ne ajut. Papa? Ce-i asta? Nu mă lasă! S-a blocat. Numele e Madison. Lângă perete, la canapea aia jos. Da, observ, dar nu înțeleg ce vrea să fie asta. Cât urma să apăs? Oare trebuie să dau C? No. Papa? Apucă. Ok. Și asta de acum ne lasă. Na, e de sus. Eu nu mă ajută eu, că am încercat. Ok. Trebuie să tragem așa. Avem ciocan. Mama Antonia. Acasă ne trebuie. Ești tare de treabă, respect maxim, Radule. Poate cu altă ocazie să mai venim. Să pui jocul în română, acum nu mă înjura că nu am menționat, subtitrările vor avea și scăpări. Voiam să-ți văd reactive, mic spoiler, vor deci mai tu știai, a? family friendly zâmbăte. Mamă, deci mai sunt cuvinte nouă. Iuși! Că nu sunt fiul lui. Not my son. Cum bă să nu fiu? Preotul avea dreptate. Ce prost am fost. Trebuia să te iau cu ei. Come on. Maybe I can get out to your grandpa's house. Stai mă, ca să pun și eu tastatura asta așa. Why is this happening to me? I gotta get out of here. Stai așa, că nu pot să deschid ușa, mâncați și trebuie să dau invers. Pot să mă dau mai în spate. Folosește, n-avem cum. În sfârșit n-am pierdut live-ul? Trebuie să pun și eu asta așa mai sus. Așa. I need to find a way out. Trebuie să scap de aici. This isn't here. Mă, nu era pe ușă, mâncați. Wasn't there a door Nu here? era ușa aici? Folosește ciocanul, nu mă ajută. Mă, ce se întâmplă, bro? Deci ciocanul nu mă ajută, ok. Ia să vedem. S-ar putea ca totuși aici să se fi întâmplat ceva. Mamă, ce mă sperie să ne
Da, asta nu era aici, ca idee. Opa, s-a deschis ușa asta, mâncavaș. Piele de găină, piele de găină. Opa. Câte tablouri. My birthday present? Cadoul meu, Luca, 16 ani. Avem pe cineva, Luca, de pe aici? Și mi-a dat o cameră de fotografiat. Apucă. Ține apăsat pentru a folosi camera, fotografiază. Zdruncină. Băi, cât de tare, bro. Foarte tare interacțiunea. It must be broken. E stricat. Ia să vedem aici ce avem. O cheiță. Aici nu avem absolut nimic. Bun. Bunicul era la fel ca tata. Mă, ce se aude? Opa. Pe mine mă cheamă Luca. De ce e numele meu? Luca, ești băgat în joc. Cu tine jucăm. E blocat. Bă, dar ar fi fost bine să fi avut și eu ceva de... Mă, trebuie oare să spar becul ăsta? Nu cred. Oh, lol! Ce e aici, frate? Serial killer. Se aude bine la voi? Să vă dau mai tare ca să vă speriați și voi? 3 milioane de dolari pentru obiecte licitate. Mă, trebuie să aflăm cumva cifru. Ok. Mai tare? Vrei să-l dau mai tare? Hai că-l pune de așa pe 0. Că era cu minus. For viewers unfamiliar with the story, Jonathan Hell killed her own family during a witchcraft ceremony. She was then fatally shot in the stomach by a police officer who was confident. Scaunul se mișcă după mine? A, da, chiar! What? Oare trebuie să mă pun pe scaun? Nu cred, trebuie să luăm neapărat codul. Cinci, 9, 4, 6. De unde ai descoperit tu codul 5946? 5946. Ce greu se face asta. 5 9 4 6. Mudă, ce ciudat îi! Că trebuie să-l potrivești. Rotește, zoom, folosește. Nu e, bro. Nu e 5946. Trebuie găsit cumva. Bă, dar ciudat, bă, cum se învârte scaunul. Mi-e greu să cred că aici o fi. 1987 să fie, sau ăla să fie anul. 1987.
1. Ia să vedem. Deci asta de aici. 1 9 8 1 9 8 7. Nu se întâmplă nimic, bro, nici aici. Bă, dar enervant e scaunul ăsta cu se mișcă după mine. Albert Maxwell 1968. 1968. Fă o poză cu scaunul. A, ziceți voi că totul e în jurul pozei? Oh my god! Mă, ce voiam să vă poza, mă, că v-aș vreau asta. Bă, lol. Opa, ce se întâmplă? Mă uitam acum câteva zile la niște momente dragi ale tale vechi tare de pe Streamcraft și am făcut o criză de râs de era să mor asfixiat. Ai avut prin 2019 un live cu Clash și Brawl din care s-au scos momente de înjurături Folosești. Da, ia să încercăm noi să facem poze. Dar pozele astea se stachează undeva? Ca idee? Examinează. Interacționează. Nu se întâmplă nimic la poți. De ce tot fac eu poze? Că nu se întâmplă nimica. Folosește... Uite, mă, avem și cheie, vă rog, observați? Și s-ar putea codul să fie pe cheie. Sau? Nu. Ar trebui noi să ne folosim de astea. Nu e rău, nu e rău. Da, unde mai exact? Aici e blocat. Aici nu avem cod. Să pun un 968, ia să vedem. 19 folosește 196 8. Tot nu merge, bro. Nu cred că are legătură. Facem noi o poză aici, oare? Da, nu ne ajută. Ok, care-i codul, bro? Ia, folosește ciocan. Aici s-ar putea să ne fie nevoie de tablou. nail or something to hang it with. Un cui sau ceva ca să-l prind. Opa. Mă, iar ăsta? De ce tot timpul se acoperă? De ce se acoperă ceasul? Fii că mi-a dat cuiul. Apucă. Bun. Frate, a fost ceva acolo. Nu, piele de găină. Asta e tataie. Gata, vărule.
Folosește ea, nu mă las. De asta tu nu mă lasă. Și oare se fa poză? Oh my god! S-a spart tabloul, mâncavaș. Mi-a arătat cu degetul. Să nu zici că eu aș fi următorul gen, că am... Cum aș putea să dau zoom pe poză? Ia uite că mi-a dat tușe aici. Ei, interacțiunea. Folosești. Cum o împing așa? Trebuie să împing din mouse. Am What uitat the în hell parte has ce Dad been doing cineva a here? făcut tata aici. Ok, avem o cheie. Făcut incantații demonici. Avem un safe. Ok, ia să vedem. Ce să iau niște documente, caietul lui Luca, agenda mea. So Dad's the one who took it away from me. Tata e cel care mi-a luat-o. Ia păstrează. Păi ori ia ori păstrează. I should keep this. Trebuie să păstrez. I better hold on to this. It's empty. I should hold on to this. Păi și cum, mai am ceva aici? There is nothing in here. Ok, examinează. Rotește, zoom, interacționează. Sister leg? Any of these. Am I going insane? Mâna mamei, capul tatălui. Opa, trebuie să dau click dreapta ca să ies de fiecare dată. Și aici avem ceva. Nimic. Avem o casetă. Apucă. Și aici jos. Priest Thomas. Preot Thomas. Cred că trebuie să mergem aici să... Uite să deschis încă o ușă acolo. Nu pot să pun o casetă? Băi, dar câta casa bunicii. I haven't been here since he died. N-am mai fost aici de când am murit. Uite, asta era bunica Savere, dar vezi că era oarbă. Presupun, nu? Dacă e din tablou. Fuck. Bă! The storm must have taken out the power. Furtuna trebuie să fie picat curentul. I think Grandpa had a generator in the basement. Basement. It has no signal. N-are semnal. Cât e jocul? La ce te referi cu? Grandma and Grandpa's room. Uite, camera bunicilor. Ce ciudată interacțiunea asta. It smells awful. The pipes must be clogged. Ce ciudată e făcută în cameră. Maybe I can break them with something. Opa, mamă, viața mea. Ce-am crezut că e cineva acolo. Bă, cred că merge direct la subsol. Ca să dăm drumul. Folosește. Sus. A, deci... trebuie să dau drumul la toate sau care e faza? Păi dar nu mă lasă să fac nimic. În sus să dau? Păi în sus nu mă las. De jos, sus.
jos, jos, sus, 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 jos. Ah, fuck. Jos, jos, sus, sus, jos. Mama, era tot sus, bă, mâncați. Sus, sus, sus. There is no need to cut off the power right now. Ce, Doamne, iartă-mă, mai e pe aici? Nu cred că e timpul ca să mergem pe aici, a? Trebuie oare să urcăm? Da, e 35 de euro jocul. 35? Nu, 25, mamă, de ce nu crezea că e 25? Am reușit să le iau la reduci. Folosește, cred că ne trebuie ciocanul. Do not use. Bă, dar toți se aud pași, mă. Toți se aud pași, mă, dar nu înțeleg de unde. Te omoară psihic lucrul ăsta. God. Salut, Cristina, nu mai spama. Grandpa dedicated his Bunicul și-a whole dedicat life. întreaga viață fabricării ceasurilor. I gotta find a way to open this door if I want to get out of this house. Asta. Pe unde să mergem noi oare? Să ne întoarcem acolo unde era asta a bunicii? Folosește. Cred că ceasul nu ne ajută în niciun fel anume. Casetă. Avem prea multe în inventar. Fără Caterinca. S-ar putea să nu fie nevoie de nimic pe aici. E blocat. Cam chibrite? A, da, chiar, da, chibritele, cred că le pot folosi doar ca să fac lumină. Ok. Bro. De ce mi s-a închis ușa? Trebuie așa să fac cu mouse-ul. Bă, știi ce ar putea eu? Totuși să dau la controale, cred că netezimea mouse-ului. Ia să vedem. Se deschidă mai rapid ușa. În Hiper Dr. Max ai hiperoferte. Gândași pe pereți, tot ce trebuie. Asta oare putem să băgăm aici? From the moment of first contact, it is already too late. When a demon attaches itself to a human, Demons? it becomes a parasite of sorts. It feeds from the host until it devours every Mai are rost ca last să part of their soul. citesc sau vedeți și voi In asta? most instances, the demon's relentless objective Mai citim is sau? to get back to the world of the living. Ne-ai If crezut you jocul? want Păi to doar break începută, that bă. link, well, I'm afraid it's no simple matter. I could speak at length about various rituals and procedures, but by far the best way Este is să te to supui, obey. ajută pe demon Help să the obțină demon ceea ce attain caută. that which it seeks. Only then will the demon leave of its own accord. Va pleca de la sine. Usually they enter the earthly plane through certain objects that they use as conduits between worlds. Even if you rid yourself of that object later, the demon has made the contact it needs and already walks among us. In the first stages of possession, the host human tends to withdraw from friends and family, becoming aggressive, Bad things. even violent. This is the result of the spiritual battle between the host and the entity, both vying for control over the mortal body. The symptoms that indicate that the possession is progressing are dizziness, nausea, and headaches.
the latter of which can be so intense Tu mai vorbești as asta, to bă? render the host unconscious for days. The dark entity manipulates its host with Am dat like? visual hallucinations and voices in the mind. Destroying the sanity of the host is for the purpose of making them I can't believe malleable. I contacted this Compliant. This is how the demon fully exerts its insidious control. Oh, and before I forget, several cases of possessions or strange behavioral patterns in nearby insects, cockroaches in particular. Când daci în My advice, ferește-te de steer clear of the insects. There's just no way. I can't. Deci eu ar fi Yes. fost posedat. There must be a mistake. Te-ți fi greșit Those pozele pictures, alea, that acel leg, picior, that acel arm, braț. I didn't do it. Dad thinks it was me, but oh God, Mă, my ce? head. A door, a red door. What's happening? Is this what that man was talking about? It can't be happening to me. Am fost la subsol jos. Deschide agenda. Could it be? Cred că e ușa de la Basement subsol. door? Ușa de la subsol care? Să fie pe aici? Sunt posedat? Deci până la urmă cred că mi-avea dreptate, a? Faptul că aș fi posedat. Până am luat eu chibritele alea, mă. E blocat. Ia să încercăm, să facem poze. Don't enter. Ia vezi, mă, că ar fi o idee bună să mă folosesc eu de aparatul de fotografie. Până acum mai trebuia oare să mă mai folosesc? What is this place? This is impossible. What's wrong with me? Nu te cred că aici trebuie să pun ăsta. Sau nu, trebuie să fac poză. Ok. Cai de capuri, simbolurile I've seen them am mai before. văzut înainte. Păi și oare trebuie să punem ceva aici? Că nu prea avem ce... Jurnalul lui Luca. Fă poză, trebuie să potrivim simbolurile. Aveți idee ce simbol ar fi? Derulează. Uite, doamna, iartă, m-am văzut eu simbolul ăsta. Sunt undeva pe perete simbolurile? Mă, da, e pază la greu. Opa, chiar am nevoie de o sapă. Dar ce am nevoie de o sapă? Oare? Trebuia să avem grijă la simboluri de pe perete, dar nu cred că are rost, mă, să ne mai întoarcem. E super ciudat jocul, că l-am jucat. Deci care sunt simbolurile de aici? Lopată, mă dă o sapă. Să le luăm la rând, că ar fi destul de multe, bro. Opa? Opa? Jantele bunicu sparge lopata. S-a lăsat lunicușoare. Na, că am rupt lopata, frații mei. Lopata stricată. Și nu mai las.
Deci uite, vedeți că e semnul demonului pe fântâna asta? Numai că trebuie să avem foarte mare... Ia să vedem pe aici, mai e ceva de folosit? Nu, rest. Trebuie să mergem din nou la etaj. Că lopata stricată nu mă mai ajută cu nimic. Păi și la ce m-a ajutat interacțiunea asta, bro? Cred că trebuia să fi luat codul și după aia să fie... Na, trebuie să aflăm codul secret de pe pereți. E ciudat faptul că jocul ăsta te întoarce, după aia iară trebuie să te duci acolo. Era tare odată ce erai acolo să fi descoperit toate chestiile acolo, știi? Să nu mai fie nevoie ca să te întorci. Iar și iar și iar. Unde ar fi pe pereți simbolurile alea? Aici nu se întâmplă nimic. Stai mă să vedem totuși. Să vedem dacă deschide vreo ușă în vreun fel anume. Jocul se numește Madison. Așa. Pe acolo pe perete ceva. Ăsta ceasul încă nu funcționează în vreun fel anume. Sau, dacă avem noi chestia asta, nu putem să folosim. Și se audem. Ia să dăm aici. Da, nu ne ajută, bro. Nu peste tot putem să folosim ăsta. Fă poză la statuia dacă se întâmplă ceva. Statuia ca statuia, dar cum facem noi rost de acele coduri secrete? Vezi, nu se întâmplă nimic. Opa, fii atent că avem ceva pe perete. Sună telefonul. Sună telefoanele. Milioanele. De unde sună, mă, telefonul? Bro, nu te cred că a sunat și s-a oprit. Nu mă poate ajuta cineva? Întâlnești pe aici? Tu-ți dai seama dacă îl mai jucai și pe hard? Nu-ți mai dădea nicio informație, chiar și așa nu-ți dă nicio informație. E țeapă. Care mă poate ajuta cu ce trebuie să fac în momentul acesta? La America o să mă uit la semifinale, finale, bro, că n-are rost acum. Dar oricum sunt mai spectaculoasele de mâine decât cele de astăzi. Iau și ce mă ajută Cristina? Telefonul, megafon, Gianluigi V. Buffon. Foarte de mare ajutor ai fost. Uite, mi-a dat-o asta, caută fiecare mesaj ascuns. A, bă, eu trebuie să stau acum să caut fiecare mesaj ascuns. Vorbesc serios. Citește. Combinație dreapta 8 rămase. Cât apază. Du-te la ușa cu ceasul și ia acele. Deci la ușa aia cu ceasul. Care ușă cu ceas? Deci de aici am venit noi. Aici am fost. Deci n-avem ce să căutăm. Aici oare ne mai ajută în vreo fel anume ca să deschidem ușa?
Dad said he was repairing Grandpa's house, but instead he's been investigating this woman? What is going on? Ia mă să vedem. În spatele tridentului în fața luna. Nu e horror că nu are jumpscare. O, bă, ai răbdare că nu mai e începutul. Trebuie să vedem puzzle-ul ăsta. S-ar putea să fie ăla de jos și să ne ajute. Poza de aici. Aici nu mai arăt cam la tot. Lol, ai păstrat un obiect pentru prima dată. I'd better not lose this. Eu pot să le pun pe astea aici. Și nu am nevoie. Și cred eu că... în fine, oricum mi-a dat un din ăla. Whatever. Deci în spatele tridentului, ce trident te referi? Hai să mergem aici mai bine. Că probabil să fi descoperit codul secret. Gaming, ajută-mă, brodere, uite-te la tutoriale și spune-mi. Bă, adevărul că toate jocurile se scumpeau puzzle-uri multe de sparte. Jocul se numește Medisa. Alex-uțu. Uitați de butonul de like să facem noi 1000, vă rog din suflet dacă se poate. 1000 dacă vreți să mai facem live-uri horror. Și acum... Opa, scuze. Trebuie să mergem aici. Interacționează. Deci avem câul în jos. Câul în jos și aia așa. Câul. Câul în jos. Și cu ăsta ce era? Cu tridentul? Sau care era faza? Cu ăla așa. Adevărule. Și mai avem și aici pe partea altă? It looks like a crime scene. Arată ca o scenă de crimă. Aici e 2. Oh! Zombie! Și acum să vezi că ne trebuia lopata, mâncava și gura voastră și nu mai avem lopat. Frate. Lopată stricat. Ne trebuia lopata, cred că acum, frățiorii mei. Și dacă s-a stricat lopata? Cum mai facem noi rost de alta? Doamne, bă, dar jocul ăsta e insane. Să fac poză. What the heck, bro? Ia vezi, mă, semnul diavolului. Băi, și credeam că am băcuit jocul și ăsta. Nu s-a mărit reward-urile, bro, tot la 1000. Dacă ai făcut 1000 de puncte, nu mai trebuie să te uiți la finale. De nu prea mai... Hai că am picat bine. Mirosul. Smell. The water is disgusting. E mai bună să faci o baie. Nu știu cât are jocul, vreo 2 ore. Mă, ce? This box is extremely rusty. Ce stă cu texte? I won't be able to open Am it. văzut că putea deschide ușor. Pe unde oare trebuie să merg, întrebarea? Și cât polismul A second ago. să nu era aici acum o secundă.
Iar trebuie să facem poză? Nu chiar. A fost bine ca să avem și noi lumină. Să știm pe unde merge. Și eu nu văd nimic. Și nici nu am chibritele acelea. Când mi-a plăcut cară vlogul, mă bucur să aud asta, Andrei. Ce se întâmplă aici cu viața mea? Bro, și ăsta e pahar. Am văzut că e Gigi, dar începutul e unul... Rotește. Examinează, zoom, pause. Nu o să ne întoarcem aici. Officer Russell? Ofițer? Cred că da, neapărat de pe timpul și de piatră. Ia să...